să petrecem când plecăm din lăutar. La lăutar, la lăutar, unde intră știți bine că se fac petreceri mari. La lăutar, la lăutar, unde se aruncă cu banii când vrem noi să ne dăm mari. La lăutar, la lăutar, aici lumea sus pe mese joacă pe manele tari. La lăutar, la lăutar, să mergem la lăutar, că vă cântă cei mai tari. Câtă nucă și salam, petrecerea-i number one. Să mergem la lăutar, că vă cântă cei mai tari. E petrecere model la lăutar, că e și Șușanu, e și Jubel. La manele vin și fete din alea tari, din club urban. Vin să se distreze bine, ca ei sunt băieți milionari. Și dacă ești mare nervos, ești periculos și nu te dai înapoi, hai treci încoace și aruncă cu bani pe noi. La lăutari se fac chefurile cele mai mari. La lăutari cu fete frumoase și manele tari. La lăutari aici e atmosfera cea mai bună. La lăutari dacă vrei să petreci o noapte de bună. Și bea și dansează pe mălea. La lăutar, la lăutar, unde e atmosferă bună și toată lumea se adună. La lăutar, la lăutar, aici noi ne facem viața și ne prinde dimineața. La lăutar, la lăutar, dacă vrei să te distrezi, vino până și hai să vezi. La lăutar, la lăutar. Ăsta este locul în care se adună toți băieții din lumea bună și lume nebună cu muzică bună de bubuie pereții. Aici noi întotdeauna ne facem viața și unde de multe ori ne prinde dimineața. La lăutar noi mergem să ne distrăm, la lăutar noi mergem să ne bătăm, să ne urcăm pe mese. La lăutar noi mergem unde e atmosferă bună. La lăutari, dar îl las pe nucă să vă spun. Să mergem la lăutar, că vă cântă cei mai tari. Câtă nucă și salam, petrecerea-i number one. Să mergem la lăutar, că vă cântă cei mai tari. E și Șușanu și Jubel, asta da petrecere.